Mulțumesc că aveți grijă de Vali. Tatăl meu. Cum vă uitați? Și te-ai prietenit, nu? Dar e foarte de treabă. El sunt prietene Ea și e foarte Rozana. Da. Super Neni. Am vorbit de nu știu câte ori. Și alea foarte tare. Serios, și mai e și tanti Rodica, dar are treabă, nu știu. Spală geamurile, nu? Foarte de treabă și tanti Și apropo, fumezi sau nu fumezi? Nu? Încântată, doamnă. Am plimbat-o cu mașina. Cred că este copilul de aici, nu? Aveți Am plimbat-o grijă cu de el. mașina și mai e și Ionuț, dar Ionuț unii, nu știu, nu. Ionuț e un... Ionuț! E așa, poate că omul face ceva și... Nu are ce să facă cu Eu știu, butonează, face înregistrări. Mulțumesc! să rămână. Dar părea mai mare! Nu mai mare, mai gras, mai înalt. Mai înalt decât Vali. Am fost aceea. Da, așa părea. Eu stăteam eu puțin mai jos, așa. Ce faceți? Sunteți bine cu alegii? Pe autostradă sau pe Brăila? Nu, prin Buzău. Pe Buzău. Buzău, nu e așa. E drumul pe care îl cunoaștem și... E mai bine pe autostradă. Da, tot anunță pe autostradă. Da? E mai bine? A, dar mi-au adus și mie baschets de ăștia A avut și el de aia argentin, nu știu dacă... Nu, mi-au adus baschets ca ai tăi, îți vezi numai că n-au și returile portocalii. Da. Da, dar aveai o figură. Nu cred că ți-au plăcut, că te uitai Da, așa. parcă te strângeau așa. Și am pozit cu aia. Da, te uitai așa la ei. Băi, avea pește. Da. Ăia alții erau mai... Ăștia sunt ca bascheții chinezești care erau... Drăgășane. Eram... Da, așa, așa. Da, da, da.